doar pentru părinți. Părinții stăteau la masă și mâncau efectiv mâncare delicioasă, în timp ce copiii erau nevoiți să mănânce ketchup, să supraviețuiască, să aibă ceva în stomac la propriu. În dimineața zilei de 14 ianuarie 2018, dispetcherul serviciilor de urgențe primește următorul apel. I just ran away from home. I live in a family of 15, okay? Can you hear me? And we have abusing parents. Did you hear that? În acest apel puteți auzi pe Jordan, o fată de 17 ani, care a spus că efectiv ea și frații ei, 12 la număr, sunt ținuți în niște condiții efectiv oribile, părinții sunt abuzivi, sunt legați, nemâncați și efectiv nu pot trăi de jeg. Vreau să vă imaginați casa asta, ok? Deci arată ceva de genul ăsta. Imaginează-ți că mergi prin sufragerie și de fapt nu mergi, înnoți prin gunoaie. Fata a început să le povestească polițiștilor prin ce trece și sincer era foarte agitată, trecea de la una la alta, nu era foarte consistentă în ceea ce spunea, pentru că încerca să explice prea multe lucruri deodată, așa că polițiștii au presupus că, băi, poate fata este dependentă de anumite substanțe sau ia anumite medicamente, însă când au întrebat-o, băi, ce medicamente ei, era la modul, ce e la medicament? Fata efectiv nu știa ce înseamnă medicament și mai mult de atât, la un moment dat polițiștii au spus, ok, poți să ne spui numele tău pe litere, ea nu știa să facă nici chestia asta. La scurt timp, Jordan ajunge în secția de poliție, ok? Și în acel moment, în primul rând, polițiștii au încercat să o asigure că, băi, ești în siguranță, poți să ne spui absolut tot ce își dorești. Fata a mers la baie în sfârșit să-și facă și a nevoile, a primit un pahar cu apă și a început să povestească că de ani de zile, practic, ei sunt chinuiți. Copiii din casa efectiv nu au voie să mănânce, trăiesc în jeg. Ultima dată când a făcut Jordan baie, crede ea că a fost acum un an. Că practic toți copiii erau legați în lanțuri și fata a venit și cu niște dovezi, pentru că înainte să plece din casă a făcut mai multe fotografii și polițiștii ce au spus, ok, mergem direct, s-au prezentat în fața casei și după 2 minute de bătut la ușă, părinții au răspuns. Părinții ei, Louise și David, au deschis ușa și în acel moment polițiștii au intrat înăuntru și au putut confirma faptul că, într-adevăr, fotografiile sunt reale și au notat în jegul ăla până să ajungă la copii să-i vadă subnutriți, murdari, legați, efectiv arătau deplorabil. Sincer, acest episod este destul de intens, în care practic putem vedea o fetiță de doar 17 ani cum s-a săturat, a vrut să-și depășească condiția, a vrut să-și facă dreptate și a luat soarta efectiv în propriile mâini și a zis, băi, nu, gata. Cum a ajuns această familie în situația asta oribilă, efectiv vom afla curând, să pun atunci, dacă nu mă cunoști, bună, hei, eu sunt Cara, e Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim în general despre crime, dispariții, chestii foarte dubioase care au loc undeva într-un colț de lume. Așa că dacă și tu ești fascinat cumva de partea asta întunecată a lumii, welcome to the club, honey, ia loc. Deci, da, acestea fiind spuse, ia știu eu cu cafeluța, ronțăirile și poftă bună, tu. Să vorbim puțin despre părinții ei și începem cu mama, Louise, ok? Ea s-a născut pe 24 mai 1986 în Princeton, Virginia de Vest, într-o familie destul de religioasă, sincer, deși nu ai zice. În chestia asta pentru că atât Louise cât și frații ei au fost încă de mici copii abuzați de bunicul lor și mama lor știa, era foarte conștientă de chestia asta, ba chiar mai mult la un moment dat ea își lua copiii și mergea la bunic cu intenția să lase practic pe căcatul ăla cu ochi, să se atingă de copiii ei în schimbul unei sume de bani. Dar da, mă rog, în zilele în care nu era o mamă de căcat și nu-și traumatiza copiii pe viață, femeia mea era creștină, penticostală, ok? Mergea în fiecare duminică la biserică împreună cu copiii ei și în această biserică Louise a cunoscut un bărbat super sexy. Nu știu cum a fost sincer întâlnirea lor, dar îmi imaginez ceva de genul ăsta. Era Louise cu Ana fura în gură și așa era David. Anyway, David s-a născut pe 17 octombrie 1961 în Virginia de Vest și era cu 7 ani mai în vârstă decât iubițica lui, care avea doar 16 ani și sincer s-au și căsătorit în 1985. Deci ea avea 16 ani și el 23. Vine justiția ca să-și facă treaba. Mă rog, aparent nimic n-a stat în calea dragostei lor, nici măcar codul penal. Da, și se căsătoresc, el este inginer de computere, adică câștigă extraordinar de bine și sincer aveau mentalitatea asta că, băi, orice copil este bine primit în familia noastră, un copil este o binecuvântare de la Dumnezeu, așa că vă dați seama, oamenii mei fiind foarte tineri, făceau dragoste zi de zi, în continuu, nu se opreau, efectiv. Nu s-au oprit. În anul 2000, după 15 ani de căsătorie, oamenii mei deja aveau 8 copii pe care desigur că i-au spălat pe creier, dar nu s-au oprit aici, s-au oprit la 13 copii. They were
pretty busy if you ask me. Busy people. Mă rog, povestea lor de dragoste continuă, practic aveau o familie ciudată, dar fericită și chestiile au început să se schimbe ușor din momentul în care David s-a mutat și toată familia a devenit efectiv horror. Au pierdut sume foarte mari de bani, efectiv erau foarte săraci, erau foarte izolați, nu mai aveau prieteni, nu mai mergeau la biserică și de asemenea din anul 2007 și-au retras copiii de la școală. Practic i-au mințit că homeschooling, dar nu s-a întâmplat veșpurul. Familia asta deja era foarte numeroasă, adică erau 12 copii, al 13-lea încă nu se născuse, așa că ce s-au gândit părinții? Băi, bun, noi avem o rulotă în fața casei, ok? Bun, ce facem? Hai să punem 10 dintre copii acolo și să-i lăsăm acolo să se descurce singuri și efectiv chestia asta s-a întâmplat. Tot ce făceau ei ca părinți era efectiv să meargă la magazinul toată pe săptămână și să le ducă copiilor alimente și când zic alimente, niciun caz ce trebuie. Vreau să vă gândiți că erau 10 copii într-o rulotă, mâncau chipsuri, ketchup, salam, șuncă, chestii foarte rapide care nu necesitau prea multă atenție din partea lor pentru că nu știau să gătească. 10 copii în mea. Când toate lucrurile astea se întâmplau, Jordan deja avea 16 ani și a povestit că chestiile astea se întâmplau deja de ani de zile, efectiv copiii erau subnutriți, erau nespălați, erau vineți, părinții erau foarte abuzivi, au început să-i lovească, să-i înjure, să-i împingă. Totodată i-au spălat pe copii pe creier încât ei să fie la fel de izolați, cum erau și ciudații ăștia doi care se numesc părinți aparent. Sora mamei, Teresa, a spus că între 2008 și 2010 s-a întâmplat ceva, adică s-a schimbat dinamica din această familie pentru că efectiv Luis, mai mult, aparent ea, și-a dorit foarte mult să experimenteze cu religiile și sexuțul. Practic, oamenii mei simțeau că nu mai aparțin de religia asta, simțeau că pot mai mult, că există mai multe lucruri de explorat, mai mulți bărbați, adică cei doi aveau o relație deschisă și odată la ceva timp se duceau în Sweet Home Alabama pentru sexy time. Vreau să vă și imaginați scena. Efectiv, David se urcă în mașină împreună cu soția lui Luis, da? Merg în Alabama, se opresc într-o parcare. În parcarea asta cine așteaptă? Un bărbat strong. Lui se flocoșește cu bărbatul ăsta, își termină treaba, se suie înapoi în mașină, își sărută soțul și merge acasă la copiii ei. Efectiv crazy. Și dacă cumva te întrebi, băi, bun, oamenii ăștia deja au 13 copii, cum dracu își permit? De unde au libertatea asta să meargă unde vor ei? Ei bine, dragii mei, copiii cei mari din familia asta, practic frații mari, au devenit responsabili. Practic erau părinți în lipsa părinților care nu prea erau părinți. Efectiv niște oameni de căcat, copiii ăștia au devenit responsabili de alți copii mai mici, ceva rău, în timp ce părinții lor se flocoșau în Sweet Home Alabama. Efectiv, lui îmi pare rău să spun chestia asta, dar fi trebuit să dea nas în nas cu criminalul ăla despre care urmează să facem episod și voi nu știți. Care a vrut să facă o fermă de bebeluși la el acasă. Fermă de bebeluși, ai auzit bine. Dacă vrei să vezi când iese episodul ăsta, urmărește-mă pe Insta, Pisica Neagră 13. În 2010, David își schimbă jobul, ok, și se mută în California, într-o zonă destul de ok, și în 2011, practic, cei doi îndrăgostiți cu relație deschisă gura lor și-au renoit jurămintele de iubire, adică situația este destul de ciudată. Copiii lor sunt vai și amar, legați, traumatizați, stau în rulotă, îți nemâncați, unii dintre ei mâncau ketchup să supraviețuiască, la modul ăsta era situația și ăștia își reînnoiau jurămintele de iubire și au, efectiv, nu că doar copiii s-au îmbrăcat, toată lumea s-a îmbrăcat la fel. A fost ceva crazy, a fost un show, o paradă a nebuniei efectiv la ei acolo. Anul următor ce fac? Merg în Disneyland și sincer nu au mers în Disneyland pentru că, hei, avem niște copii și hai să-i ducem să having a good time and stuff. Nu. Oamenii mei mergeau în Disneyland într-adevăr cu copiii lor și sincer cred că asta a fost cam singura perioadă când ei vedeau lumina zilei și erau scoși în societate și se distrau, cred. Pentru că dacă copiii în rest stăteau închiși în casă, efectiv erau izolați de lume și tot. Mergeau în Disneyland pentru că părinții voiau să meargă acolo, le plăcea Disneyland, se distrau. În timp ce copiii lor făceau foamea. Și imaginează-ți să mergi cu copiii tăi vineți, înfometați, vai și amari, nespălați de un an în Disneyland. Și când zic nemâncați, zic la propriu, să vă faceți o idee, părinții ăștia cumpărau jucării pentru copii, ok, însă jucăriile stăteau sigilate într-un colț neatinse, practic noi nouțe, și cumpărau și mâncare. Exista mâncare în casa aia, însă doar pentru părinți. Părinții stăteau la masă și mâncau efectiv mâncare delicioasă, în timp ce copiii erau nevoiți să mănânce ketchup, să supraviețuiască, să aibă ceva în stomac la propriu. Dați seama că copiii au stat, s-au uitat odată, de 2 ori, de 3 ori, dar la un moment dat au învățat și ei o șmecherie și au început să fure mâncare. Uneori le ieșea schema asta, alteori erau prinși și bătuți. Adică cum îți permiți în casa mea, tu copil făcut de mine, să furi mâncare, să mănânci că ți foame? Ceva rău. În 2014, familia se mută în California, într-o casă cu 4 dormitoare, totul ok, adică ok. Caramel, te rog frumos, nimic nu e ok. Copiii trăiau în aceleași condiții, erau foarte izolați, nu mergeau la școală, erau nespălați, nu știau nici măcar ce înseamnă periuță de dinți. Hey. Dar Jordan deja a făcut 17 ani și se uită în jurul ei și zice, băi,
e rău, e ceva rău de tot, așa că trebuie să fac ceva. Și pe 14 ianuarie, la ora 5 dimineața, ea și sora ei mai mică au sărit pe geam și au spus, băi, bun, ăsta e momentul, plecăm. La un moment dat, sora ei mai mică s-a speriat, practic, adică fata asta era atât de spălată pe creier încât în momentul în care a realizat că poate fugi, s-a speriat și s-a întors înapoi acasă. Însă Jordan a zis, băi, nu, eu nu mă întorc, eu am ceva de făcut, mă duc. Ăsta e momentul în care eu mă eliberez de ei. Jordan plănuise de 2 ani chestia asta deja și sincer nu știa cum să o facă, știa doar că trebuie și că vrea. Așa că a ieșit din casă la 5 dimineața, a luat un telefon cu ea care sincer era dezactivat, însă totuși, după cum știți, puteți suna la serviciile de urgență. Chestia asta a făcut-o și fata și așa am ajuns în situația asta actuală în care poliția a venit și așa mai departe. Ce familia și-a părăsit proprietatea în anul 2010, vecinii au găsit înăuntru fecale și paturi pline de frânghii legate de ele, pisici moarte și mormane de gunoi. Una dintre surorile mamei a spus ulterior că cei doi, adică David și Louise, au refuzat să o lase să mai vadă copiii și altă soră a spus că într-adevăr ea a fost foarte îngrijorată în ceea ce privește greutatea copiilor, însă pe Facebook, din fotografii, păreau toți foarte fericiți. Polițiștii au declarat și citez: mama a fost foarte șocată când ne-a văzut acolo și după ce am intrat înăuntru am fost loviți de duhoarea care provenea din excremente umane, gunoi aflat în descompunere, animale de companie moarte, hrană mucegăită și efectiv fiecare suprafață din casă care era acoperită de gunoi. Ulterior i-am găsit și pe ceilalți 12 copii. Unul fusese încătușat de pat timp de mai multe săptămâni și se părea că alți 2 fuseseră încătușați chiar înainte de sosirea noastră. Copiii au fost găsiți cu vânătăi pe brațe, erau foarte fragili și murdari. Ani de zile părinții și-au închis, bătut și sugrumat copiii. Le-au permis să mănânce o singură dată pe zi și să facă baie o singură dată pe an. Copiii care deja erau adulți păreau foarte mici din cauza malnutriției. Jennifer, tânăra care avea 29 de ani, cântărea doar 37 de kg și copilul de 12 ani avea o circumferință a brațului echivalentă cu cea a unui bebeluș de doar 4 luni. Unii păreau să nu aibă cunoștințe generale de bază despre lume și aveau un vocabular foarte limitat, adică, spre exemplu, nu știau ce înseamnă medicament sau ce înseamnă poliție. Mă rog, polițiștii au ajuns la fața locului și au intrat în casă. Acum știu că legea spune că, băi, avem nevoie de un mandat de percheziție și aveți dreptate. Însă tot legea îți permite să percheziționezi orice loc atâta timp cât tu ești sigur că se comite o infracțiune sau că viața cuiva este în pericol. Chestia asta s-ar fi putut aplica și în cazul Caracal, dar nu vorbim despre chestia asta. Mă rog, polițiștii au intrat înăuntru, s-au lovit de miros, au notat prin marea de gunoaie, au dat de cei 13 copii care, sincer, păreau toți să fie minori, însă 7 dintre ei deja erau majori, având vârste între 18 și 29 de ani. Ca să vă faceți o idee, fata cea mare de 29 de ani avea doar 37 de kilograme. Mă rog, într-un final copiii au fost luați, au fost duși la spital, spălați, mâncați, au mers la baie în sfârșit, au făcut analize, au primit tratament dacă aveau ceva probleme. Ce s-a întâmplat în familia asta a fost efectiv pe dos, adică gândește-te, mă, tate, învață să te speli, să te speli pe dinți, să te pui în pat, să schimbi hainele, să schimbi cearceafurile, chestia asta nu se întâmplă în familia lor, ok? De asemenea, programul de somn nu prea era program de somn, adică toată lumea stătea trează toată noaptea și toată ziua toată lumea dormea, era ceva foarte rău. Însă totuși, părinții, fiind foarte spirituali, și-au încurajat copiii să țină jurnale, să scrie în jurnal experiența lor de viață, trăirile lor intense pe care le au între 4 pereți. Ce trăiri ar fi putut să aibă un copil înfometat legat în lanțuri, habar n-am. Însă dacă ăștia până la urmă au fost arestați, puteau fi eliberați pe cauțiune, dar cine dracu să plătească 9 milioane de dolari doar pentru Louise? Și cred că 15 pentru David. Părinții la început au susținut că nu, noi n-am făcut așa ceva, nu suntem vinovați, nu ne-am abuzat copiii niciodată. Pe 22 februarie 2019 au spus că da, ne pare rău, într-adevăr am greșit, poate am exagerat puțin. Cazul ăsta este considerat extraordinar de grav din numeroase motive, inclusiv și faptul că foarte mulți copii au fost abuzați de către ambii părinți în mod calculat și sistematic. În consecință, celor doi li s-au adus următoarele acuzații: 12 capete de acuzare de tortură, 12 capete de acuzare de sechestrare, 7 capete de acuzare pentru abuz asupra unui adult dependent și 6 capete de acuzare și de abuz asupra minorilor. Bonus, David a mai primit 2 acuzații suplimentare, unul pentru un act lasciv asupra unui minor care era sub 14 ani și în cele din urmă a fost acuzat de mărturie mincinoasă în legătură cu declarațiile pe care le-a depus la Departamentul de Educație din California. Adică de-a lungul anilor, el a susținut că toți copiii se află într-o școală privată, o minciună totală. Avocatul mamei a cerut la un moment dat ca aceasta să fie plasată într-un program special
înainte de judecată pentru a-și trata tulburarea de personalitate histrionică, însă judecătorul a respins cererea pe motiv că ea reprezintă un pericol pentru public. Dacă nu știi ce înseamnă tulburarea de personalitate histrionică, practic este o tulburare de personalitate care include următoarele: nevoia de a fi în centrul atenției, egoism, slabă capacitate de transfer afectiv, sociabilitate, toleranță redusă la frustrare, hipermotivitate, adică exagerare în exprimarea emoțiilor, superficialitate, labilitate emoțională, comportament teatral, manipulator, seducător, în special pentru a atrage atenția. Tot ce-ți dorești la o mamă. Mă rog, au primit amândoi închisoare pe viață cu drept de apel după 25 de ani, ceva rău. Bine, ceva rău, sincer, dar asta înseamnă că au drept de apel când ea are 75 de ani și el 82. Mă rog, copiii au stat undeva la 2 luni în spital și unii dintre ei au primit tratament pentru că, din lipsa de nutrienți, efectiv aveau tulburări cognitive și neuropatie. Și după faza asta, 6 dintre copii, adică minorii, au fost plasați unor familii temporare și, sincer, au sărit din lac în pus pentru că au fost din nou abuzați. Practic, copiii la un moment dat au fost despărțiți, adică în octombrie 2019, o familie de asta temporară a luat 5 dintre copii pe care a început să-i bată, să-i atingă, să-i sărute, ceva rău. Un copil a spus că era la ordinea zilei să fie tras de păr, să fie lovit cu o sandală în față, cu cureaua peste cap, chestii foarte dubioase. Și da, se poate mai dubios de atât, adică gândește-te că la un moment dat copiii erau forțați să mănânce excesiv de mult, până în punctul în care vomitau și mai apoi erau obligați să-și mănânce resturile vomitate. Mă rog, aparent oamenii ăștia care i-au adoptat temporar aveau un istoric în spate de abuz și sincer, the braining is not braining. Dacă au un istoric, de ce dracule mai dai copii? Na, mă rog. Ideea este că au fost arestați și au primit doar 4 ani cu suspendare, sunt atent supravegheați, cică s-a închis. Și viața a mers înainte. La începutul anului 2022, procurorul a zis că, băi, copiii deja sunt pe picioarele lor, unii merg la muncă, alții încă sunt la școală, unul dintre ei chiar a terminat o facultate și Jordan a devenit între timp o mică vedetă pe TikTok. Mă rog, o mică mare vedetă pe TikTok. Efectiv, femeia mea a ajuns model în California și, sincer, bravo ție! Da, cam asta a fost cazul, frumoșii mei, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, nu uitați că mă puteți susține cu like, comentariu, chiar aștept părerea voastră în comentarii, să-mi spuneți ce credeți despre părinții ăștia minunați, mașă în gura lor. Dă subscribe și apasă și tu pe clopoțel să primești notificări că postăm în fiecare sâmbătă. De asemenea, nu uita că poți deveni membru și ai niște avantaje super mișto, spre exemplu, vezi orice episod în avans cu o săptămână, nu ai cenzură, nu ai reclame și de asemenea ai content extra. Adică interviuri oficiale, poze de la locul crimei, chestii pe care nu poți să le postezi public. Totodată te aștept și pe Insta unde noi ținem legătura, vorbim, îți dau inside-uri care mai de care spicy pe story și de asemenea tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul caz. Eu vă super pup frumoși mei și noi ne auzim data viitoare.